Ca mamă, să te machezi în fiecare zi face parte din igiena zilnică, alături de spălatul pe dinți și spălatul și alte lucruri care țin de igienă. Pentru că trebuie să faci ceva pentru tine. Și atunci când te machezi în fiecare zi și arăți mai bine, în cazul meu, în cazul unora arată mai bine nemachiate, dar nu e cazul meu. Când arăți mai bine, te simți mai bine și îți crește self-esteem-ul. Copiii văd asta, că tu te îngrijești și ai un self-esteem, ceea ce le cultivă și lor un self-esteem. Nu știu, nu sunt psiholog, habar n-am dacă este adevărat. Ei văd că tu faci ceva pentru tine și că te ocupi de tine și te îngrijești și vrei să arăți decent. Asta se va cultiva și în ei. Dacă tu, mai ales cred că e valabil pentru mamele de fete, dacă tu nu te îngrijești absolut deloc, ele nu vor avea de unde să învețe lucrul ăsta. Pentru că copiii învață mai mult prin exemplu decât prin ce le spui. Și într-un ton mai serios este valabil și cu mersul la doctor. Degeaba îi bați pe ei la cap să meargă la doctor, să meargă la controale, să facă analize, să eu știu ce au nevoie și tu nu te ocupi de tine, să-ți faci controalele anuale. Ei când te văd că tu lipsești pentru că trebuie să te duci să-ți faci analize de sânge anuale, învață self-care.